Vorbim astăzi despre completarea legii ANL, prin care se propune ca locuințele special construite pentru tineri să poată fi vândute și către persoanele care nu mai îndeplinesc aceste condiții. Mai mult, se prevede ca locuințele să poată fi achiziționate direct de către primăriile pe raza cărora se află. Vă aduc aminte că doar în București există peste 4.000 de locuințe ANL închiriate la prețuri cuprinse între 115 și 230 de lei pe lună, adică de aproximativ 10 ori mai puțin decât prețul pieței. Beneficiarii? Majoritatea o reprezintă clientela politică care profită de aceste facilități. Acum se dorește suplimentarea acestor locuințe. Nu vă ajung cele existente? A crescut numărul celor aflați la guvernare și trebuie să le oferiți și lor aceleași locuințe, la aceleași prețuri? Ați încercat să duceți în derizoriu programul AUR, prin care propuneam locuințe pentru tineri cuprinse la prețuri de aproximativ 35.000 de euro. În timp ce voi, prin ANL, vindeți apartamente și garsoniere cu 20.000 de euro, apartamente cu 2 camere cu 25.000 de euro, apartamente cu 3 camere cu 35.000 de euro. Acestea sunt cifre oficiale, da? Și reprezintă tranzacții reale ale locuințelor ANL. Să vă mai spun că majoritatea locuințelor vândute au fost dedicate politrucilor și prietenilor politici care au cumpărat prin ANL pe niște prețuri derizorii. Un apartament cumpărat prin ANL ajunge să valoreze ulterior cu 10.000 de euro mai mult. Totul doar pentru a satisface clientela politică și pentru a transforma primăriile în agenții imobiliare, oferind locuințe la prețuri derizorii, în timp ce majoritatea tinerilor din ziua de azi devin, și să mă scuzați de expresie, niște sclavi ai băncilor, cu credite pe 30 de ani pentru niște locuințe care costă de 2-3 ori mai mult decât cele pe care le oferiți prin ANL.